Hei, bună tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod de Breasla Gamerilor. Suntem aici cu Matei și astăzi o să facem un sistem de sortare. Am mai făcut eu niște chestii pe aici, pe la Matei, dar nu ceva foarte important, o să vă arăt în următorul videoclip. Și da, nu uitați să dați like și subscribe pentru mai multe videoclipuri. Acum o să merg acasă pentru a face acest sistem de sortare, pentru că nu-l facem aici. Facem acasă la mina noastră, ca să dăm din mină itemele și să ajungă direct la sistemul de sortare. Bun. Imediat ajungem, nu durează foarte mult. Bun, din acel moment am luat noi cabal, deci e foarte aproape căsuța noastră. Aici ne punem mâncărica. Știu că mănânc carne crudă, bine? Știu. Bun, acolo este căsuța noastră, pe acea platformă. Mergem acum rapid la ea. Apropo, scuzați-mă că nu prea postez așa de des, dar nu prea pot. Sunt ocupată că avem foarte multe ore online și da. Bun. Mergem rapid sus. Eu recunosc tot timpul casa după aceea dită mai ciuperca din față de acolo. Bun, ne ducem să ne luăm niște mâncărică pentru că avem nevoie. Ne avem acolo, avem un smoker, bun. Apropo, o să fac un super smelter, dar o să-l fac off camera. O să mai fac unul și acela o să-l filmez. Deci, să știți de ce o să am un episod următor un super smelter, pentru că nu am timp să filmez, dar o să-l fac. Bine? O să-l fac. Pentru că am nevoie de el. Pentru că avem multă mâncărică de luat. Acum vrem să mergem eu cu Matei, după ce terminăm videoclipul, să mergem să luăm mâncărica și vrem să ne trebuie un cuptor foarte mare să o punem. Și probabil o să punem și niște chelp. Bun. Deci, acum să vă arăt ce am făcut aici în mină. Am pregătit aici pentru videoclip, am pus un dropper cu un hopper în el și jos am făcut un ceas de redstone cu repeatere, cred că știți cum, oricum o să vă arăt, o să fac un tutorial pentru toată acest sistem de sortare din mină. Voi îl puteți duce de unde vreți, numai va trebui gheață ca să faceți destul de multe lucruri. Dacă vreți să faceți curbe pe la suprafață sau așa, va trebui gheață. Eu o să vă arăt în acel tutorial doar așa. Bun, acum vă arăt exact pe unde și iese. Matei a aruncat un item și noi o să ne ducem să-l vedem. Bun. Deci pe aici este. Acum noi o să ne apucăm imediat să facem
acest sistem de stocare, mă duc eu după iteme și revin când am toate itemele luate. Bine? Sper. Bine. Pa! Momentan. Bun, am revenit. Mi-am luat itemele și am și făcut un chest pentru că aveam nevoie. Acum știm exact modelul. Nu o să stau să le fac pe cameră, doar vă arăt acum tot ce am făcut. Punem frumos aici un power rail. O să-l fac off camera și vă arăt ultima parte. Da, am făcut acolo și ceva cu dropere ca să pună în minecart. Oricum vă fac un tutorial și vă explic mai multe, mult mai multe atunci. Bun, revenim când avem mai multe cutiuțe. Bun, am făcut aici și celelalte. Ne punem, acum mai avem doar de pus power la aceste railuri. Și după aia să o testăm. Sper că o să meargă. Nu știu, punem aici frumosul dirt. O să crească iarba, deci o să fie bine. Mergem sus, punem railurile, powered railurile. Le punem frumos aici. Și acum punem un bloc. Bun. Opa, stai, nu așa, greșit, opa. Am căzut. Bun, acum mă urc înapoi și vă arăt exact cum trebuie făcut, pentru că nu așa trebuie făcut. Pentru că altfel o să cădeți. Bun, mai punem două blocuri. Pe ultimul bloc punem un redstone torch. Și stați numai să-mi iau redstone și asta din inventar. Bun. Punem torch-ul. Pe al doilea bloc punem un praf de redstone și pe ultimul un bloc și șinele sunt activate. Opa, stați. O șină nu este activă. Deci o să spargem aici și punem o torță de redstone pentru că avem nevoie ca să activeze asta. Este singurul lucru de care avem nevoie. Pentru că este doar o șină micuță. Bun. Acum tot ce mai avem de făcut este să punem minecartul cu hopper. Bun, îl punem aici. Și hopa. Avem o problemă. Deci se pare că nu poate să treacă de acel rând de pământ. Bun. Știind asta, e clar că o să-l distrugem și o să facem altfel. Bun. Da. Cred că o să mă gândesc un pic la el. Da, bun. O gândesc, apoi revin cu el făcut. Bun, am terminat să-l fac într-un final și acum, din câte știu, ar trebui să meargă. Ar trebui. Sper că merge. Oricum, punem aici frumos. Bam. Punem blocul. Bun. Se pare că merge. Da, uitați, a venit și înapoi. Merge. E bine. Bun, acum mai am ceva să vă spun. Deci, când căutam materiale, am găsit un zombie villager și, normal, eu cu Matei l-am pus într-o groapă în pământ și l-am făcut villager normal. Și avem acum un livrar foarte, foarte bun. Postați că s-a blocat aici. Bun. Perfect. Bun. Și cam atât ar fi pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!